Continui și această serie de videoclipuri pe care am început-o în cadrul proiectului meu împotriva corupției despre permisele de conducere în Marea Britanie. Iar în videoclipul de astăzi vreau să vă arăt cum se schimbă adresa sau numele de pe un permis de conducere englezesc. Schimbarea este gratuită, nu ne costă nimic și o vom face prin formularul D1. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit tuturor românilor care își doresc să învețe sistemul din Anglia, Marea Britanie, UK. În videoclipul de data trecută pe acest subiect v-am arătat cum se schimbă un permis de conducere străin, un permis de conducere românesc, într-un permis de conducere englezesc. Astăzi vreau să vă arăt cum se schimbă adresa sau numele de pe un permis de conducere englezesc. După ce am filmat videoclipul de data trecută și am intrat așa mai adânc și am început să studiez mai bine sistemul acesta cu permisele de conducere, am creat și un articol. Este articolul de aici, l-am pus pe site și va rămâne un articol valabil cât timp voi exista pe acest pământ despre permisele de conducere. Voi continua să îl actualizez și așa mai departe. Puteți să găsiți acest articol tastând pe Google cuvintele permis de conducere în Anglia, Cosmin Ugaen. Veți găsi acest articol în care am vorbit despre conducerea vehiculelor în Marea Britanie, rezidenți și vizitatori, dacă este obligatoriu să ne schimbăm permisul de conducere, dacă putem conduce cu un permis de conducere românesc în Anglia, cât costă schimbarea permiselor de conducere, cum schimbi și așa mai departe. Multe alte informații utile. Vă recomand să accesați acest articol și să vă informați. Sunt informații preluate direct din sursă oficială, site-ul guvernului britanic gov.uk, pentru că numai de acolo mă informez și dau mai departe în cadrul acestui proiect împotriva corupției informațiile. Pentru videoclipul de astăzi vreau să vă aduc la cunoștință faptul că nu trebuie să plătiți nimic. Schimbarea numelui și schimbarea adresei de pe un permis de conducere englezesc este gratuită, dar da, rețineți că pentru alte situații există anumite taxe. Multe dintre aceste lucruri le găsiți explicate în articolul meu în care am vorbit pentru voi în limba română. Pentru a accesa sistemul și a ne informa puțin despre schimbarea pe care vrem să o facem prin acest videoclip, tastăm pe Google cuvintele Change Address, Driving License UK și dăm click pe primul link care ne este afișat din partea site-ului gov.uk, site-ul guvernului britanic. Pe această pagină avem două secțiuni, una este pentru a aplica online și cea de-a doua pentru a aplica prin poștă. Am încercat să aplic online, din păcate nu am reușit pentru că mi era solicitat un pașaport de Anglia, de UK, ceea ce eu nu am și sunt sigur că cei mai mulți dintre voi, cei care mă urmăriți, nu aveți un pașaport de UK, așa că o să explic varianta prin poștă. Și dăm click aici, Apply by Post. Aplică prin poștă. Poți de asemenea să schimbi adresa permisului de conducere prin poștă. Procesul este diferit, depinde dacă ai permis de conducere de plastic sau poate ți s-a emis prin anul 2000 o hârtie ca dovadă a permisului tău de conducere. Cei mai mulți dintre noi, adică toți, cred că avem un permis de plastic. Vă reamintește sistemul că durează mai mult decât de obicei pentru procesarea aplicațiilor prin poștă din cauza pandemiei. Există români care au așteptat chiar și 3 luni până le-au fost returnate documentele acasă. Vă reamintesc faptul că aceste documente vin separat. Permisul de conducere vine într-un plic și buletinul vine într-un alt plic. Asta mi s-a întâmplat și mie și altor prieteni. Avem aici, spune că putem să folosim scrisoarea D741. Această scrisoare sosește acasă în momentul în care noi schimbăm permisul de conducere românesc într-unul englezesc. Eu am această scrisoare acasă, dar sunt sigur că cei mai mulți dintre voi ați aruncat-o și nu o mai aveți, așa că nu o să mai intru în acest subiect și o să trec direct mai departe, pentru că ne putem folosi de formularul D1, care este acesta pentru schimbarea adresei de pe permis sau schimbarea numelui. Acest videoclip este valabil și pentru
schimbarea numelui. Și ne spune și aici mai jos că dacă nu ai formularul acesta, scrisoarea D741, poți să folosești formularul D1 pentru mașini și motociclete și formularul D2 pentru autobuze și așa mai departe. Și de asemenea mai apar aici informații dacă vrei în același timp să-ți schimbi și fotografia de pe permis. Nu o să mai intru în acest subiect, o să discut strict despre schimbarea adresei de pe permis și schimbarea numelui. O să revin cu alte videoclipuri referitor și la cum schimbăm fotografia de pe permis. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu, abonați-vă chiar acum, apăsați butonul like, este gratuit și veți primi și voi o notificare de fiecare dată când postez un nou videoclip despre acest sistem, despre viața în Anglia, Marea Britanie, UK. Pe acest canal explic sistemul pas cu pas vizual. Da, păi momentan am încheiat de filmat aici pe site-ul Guvernului Britanic. Vreau să vă reamintesc un lucru foarte important. După ce am filmat episodul prin care v-am arătat cum să vă schimbați permisul de conducere românesc într-unul englezesc, am mai făcut rost de formulare, am luat și de la poștă, am comandat și de la DVLA. Ideea este că vreau să fiți atenți la următorul lucru. În momentul în care vă vine formularul de la DVLA, da, aceasta este foaia pe care noi o folosim, este formularul D1 și pe pagina a doua, de aici, la secțiunea 5, avem două căsuțe în partea de sus, la partea A. Există formulare vechi care la această secțiune, la partea A, de la punctul numărul 5, există formulare vechi care nu au această opțiune pentru share code. Dacă puneți mâna pe un astfel de formular, încă îl puteți folosi, dar vreau să vă atrag atenția că dacă nu există secțiunea pentru share code aici, ar trebui să găsiți atașat formularului vostru o astfel de pagină prin care să puteți să le trimiteți share code-ul din contul de imigrare celor de la DVLA. Toate aceste lucruri le-am explicat pas cu pas în videoclipul de data trecută și v-am explicat cum să procedați cu share code-ul și așa mai departe. Deci, în concluzie, puteți să comandați acest formular D1 fie online, după cum v-am arătat în videoclipul de data trecută, v-am arătat pas cu pas cum îl comandați gratuit ca să vă vină acasă, ajunge în aproximativ 4-5 zile, sau de asemenea puteți să luați acest formular direct de la Post Office. Este gratuit. Și cu acestea fiind spuse, trecem la treabă și vă arăt cum se completează. Acesta este formularul D1 pe care vi l-am prezentat și în videoclipul trecut. Aceasta este prima pagină, aceasta este cea de-a doua pagină. Deci, punctul numărul 1. Pentru ce aplici? Dacă vrei să-ți schimbi numele pentru că te-ai căsătorit sau pur și simplu ți-ai schimbat numele, bifezi căsuța de aici. Dacă vrei să schimbi adresa de pe permisul de conducere, bifezi căsuța de aici. Dacă vrei să le schimbi pe amândouă, bifezi ambele căsuțe și am terminat cu prima secțiune. Trecem mai departe. 2. Detaliile tale. În primul rând avem aici Your GB Driver Number, numărul tău de șofer în Marea Britanie. Dacă iei permisul de conducere, la punctul numărul 5 vei găsi acolo un număr format din 16 caractere. Exact 16 căsuțe ai și tu aici. Deci presupunem că ceea ce avem la punctul 5 de pe permisul de conducere introducem la această secțiune. Și apoi bifăm la title, bifezi ce ești, MR, MRS, MIS, MS sau altceva. Surname este numele de familie. First names este primul prenume, al doilea prenume și al treilea prenume dacă ai unul. Data nașterii, D ziua, M luna și Y este anul. Și aici îți spune că începem să introducem adresa. Deci ce adresă introduci aici este adresa care va fi afișată pe noul tău permis de conducere care îți va fi trimis acasă. Trebuie să ai foarte mare grijă când îți introduci adresa să nu greșești nimic. Te întreabă despre numărul de la casă sau numărul de la flat, deci pui numărul urmat de adresă, da, cum se introduce adresa, de exemplu 1 London Road, Westminster, London. Dau exemplu și la postcode introduci postcodul.
Aici apare număr de telefon mobil care spune că este opțional, dar îți recomand să-l pui, și adresa de e-mail care spune că este tot opțională, îți recomand să o treci aici. În această căsuță spune așa că trebuie să oferi numele tău și adresa dacă acestea s-au schimbat față de ceea ce aveai pe permisul de conducere, față de ceea ce ai pe permisul de conducere acum acasă. Deci tragem concluzii. Eu de aici înțeleg că dacă tu îți schimbi numele sau adresa, în această căsuță trebuie să pui detaliile vechi, astfel încât ei să poată să înțeleagă despre ce e vorba. Pentru că aici, la detaliile tale, poate acum ți-ai schimbat și numele și adresa și ai pus detaliile tale cele noi. Logica mea este că în această căsuță trebuie să pui detaliile cele vechi. Deci dacă ți-ai schimbat doar numele, introduci aici numele vechi, și dacă ți-ai schimbat doar adresa, introduci doar adresa cea veche, care este afișată în acest moment pe permisul de conducere pe care tu îl ai în mână. Țara în care ai fost născut, introduci în această căsuță. Aici îți spune că dacă ai fost într-o altă țară să locuiești, o țară care aparține de Uniunea Europeană sau EEA, în ultimele 12 luni. Am mai spus-o și o repet, dacă ai plecat într-o vacanță de o lună, 2 luni, nu trebuie să te stresezi și să dai informații. Dar dacă, de exemplu, ai fost poate în România și ai locuit pentru 5 luni în ultimele 12 luni, ar trebui să pui aici România, țara în care tu ai locuit în ultimele 12 luni. Și ultima întrebare de la a doua secțiune: pe ce dată ai venit ca să locuiești în UK? Dar atenție, nu se referă la data la care tu poate ai venit într-o vacanță. Îți dau un exemplu. Să presupunem că ai venit în luna iunie 2020 ca să stai pe aici o lună în vacanță, da? Și te-ai întors înapoi în România. Și apoi ai mai venit pe data de 1 decembrie 2020 ca să locuiești în UK. De atunci tu ai devenit rezident. În această căsuță trebuie să introduci data la care ai venit și te-ai mutat în această țară, care este data de 1 decembrie 2020. Nu trebuie să declarăm anumite informații despre zilele în care am venit sau poate am plecat în vacanțe și așa mai departe, da? Cu acestea fiind spuse, introduce aici ziua, luna, anul și continuăm. Sărim rapid peste cea de-a treia și cea de-a patra secțiune, le-am explicat mai bine în videoclipul de data trecută, pun link în descriere și trecem direct la următoarea secțiune, 5. Partea A. Dovedirea identității într-un mod digital. Avem aici valid UK Passport Number, cei mai mulți dintre noi nu avem, iar aici, după cum v-am spus, în videoclipul de data trecută această secțiune nu exista, da? Documentul pe care eu îl aveam nu fusese actualizat, îl luasem de la poștă, nu avea această căsuță. Și vreau să vă mai spun încă o dată ca să înțelegeți și mai bine. Dacă puneți mâna pe un formular care nu are această căsuță de aici cu View and Prove Immigration Status Service Share Code, ar trebui să aveți această foaie atașată în formular, în plicul cu formularul D1. Deci una dintre aceste variante trebuie folosite pentru a trimite share code-ul către cei de la DVLA. Bun, pentru obținerea share code-ului aveți link în descriere, am făcut videoclip special despre cum se obține share code prin intermediul contului de imigrare ca să vă puteți dovedi identitatea. Accesați acel videoclip dacă nu știți să vă accesați contul de imigrare. Aici ne spune că dacă completezi la partea A și introduci UK Passport Number sau Share Code, ei spun să nu mai trimiți un document original. Aici este o chestie, după cum v-am spus și în videoclipul de data trecută. Dacă tu trimiți share code-ul la ei, este valabil 30 de zile. Poate că ei verifică aplicația ta în ziua 31 când share code-ul nu mai este valid și atunci ar putea apărea probleme. Ce aș face eu dacă ar fi să îmi schimb acum adresa de pe permis și știu că nu am de călătorit într-o altă țară? Aș introduce și share code-ul și aș introduce și pașaportul în plic și aș trimite aplicația. Toți cei care vreți să vă schimbați adresa de pe permis, dar știți că vreți să și călătoriți și aveți nevoie de pașaport,
vă recomand să păstrați pașaportul și să riscați să trimiteți prin share code, dar țineți cont că dacă plicul ajunge la ei și este verificată aplicația în ziua 31, s-ar putea să fie o aplicație invalidă și să trebuiască să aplicați din nou. Partea B, la această parte din nou am descoperit o schimbare. În videoclipul de data trecută v-am arătat că puteam să bifăm aici undeva în dreapta că trimitem buletinul la ei. Se pare că acum au actualizat și această secțiune și nu mai putem să folosim buletinul. Pentru a trimite un document de identitate trebuie să ne folosim de pașaport sau celelalte pe care le vedeți aici legate de naturalizare sau permis de rezidență biometric. Cei mai mulți dintre noi bifăm pașaportul și odată ce bifăm aici, introducem și seria care apare pe spatele pașaportului. Asta dacă decideți. Deci dacă decideți voi să trimiteți și pașaportul. Poate vreți să nu trimiteți pașaportul și să introduceți doar share code-ul în această secțiune. De asemenea, aici în partea de jos, această secțiune este referitoare la documente pe care le trimitem ca sistemul să verifice că ne-am schimbat numele. Deci trebuie să se vadă clar. Și puteți să alegeți de aici certificat de căsătorie, certificat de divorț, certificat care demonstrează un parteneriat civil și așa mai departe. Din păcate nu sunt un expert în explicarea acestor circumstanțe pentru că nu sunt căsătorit și nu știu cum e treaba cu ele, dar dacă aveți anumite neclarități și nu înțelegeți ceva, vă rog să veniți pe grupul meu pe care l-am creat special pentru acest tip de discuții și să creați o postare să ne arătați exact ce anume nu înțelegeți din aceste videoclipuri pe care eu le creez. Întrebați, pentru că suntem o comunitate de români care ne ajutăm reciproc în privința actelor gratuit și împreună formăm cea mai tare comunitate de români din diaspora. Secțiunea numărul 6, după cum am spus și în videoclipul anterior, cu schimbarea permisului străin într-un permis românesc, am explicat că dacă ne folosim de un pașaport și de share code-ul și le dăm acces celor de la DVLA să verifice informații cu cei de la HM Passport Office sau cei de la Home Office, dacă ne folosim de această secțiune 5, nu trebuie să mai facem nimic cu cea de-a 6-a secțiune. Punctul numărul 7, declarația, am explicat-o și data trecută. Rapid așa vă spun că semnați pentru faptul că informațiile pe care voi le oferiți sunt informații pline de acuratețe și că nu încercați să înșelați sistemul și că nu evitați să bifați anumite căsuțe chiar dacă știți că ar trebui să le bifați. De exemplu, cum am explicat la secțiunea 4 în videoclipul de data trecută. Deci dacă faceți anumite chestii intenționat și așa mai departe doar pentru a reuși să schimbați anumite informații și așa mai departe, să vă schimbați, de exemplu, un permis de conducere, toți cei care mint riscă amenzi de până la 1000 de lire și bilă neagră în sistem, o să vă știe sistemul pe viață că ați făcut chestia asta. Data la care semnați declarația și la care recomand eu să și trimiteți această aplicație. Introduceți data aici, ziua, luna, anul și aici spune că trebuie să semnați. Repet, este foarte important. Dacă ieșiți cu semnătura din căsuța aceasta albă, ei menționează că aplicația va fi cancelată. Deci în momentul în care semnați, asigurați-vă că nu depășiți acest chenar alb. Această secțiune este pentru cei care schimbă și fotografia de pe permis. Am spus, nu intru în acest subiect, am vorbit doar despre schimbarea numelui și schimbarea adresei. Dacă aveți anumite curiozități, am mai explicat unele lucruri în videoclipul de data trecută și o să mai fac un videoclip special pentru schimbarea fotografiei. Chiar vreau să-mi schimb și eu fotografia pentru că acum am un alt look, nu mai am păr și trebuie să-mi schimb fotografia de acolo. O să revin cu un videoclip special și pe acest subiect. Și ultima chestie, ultima secțiune, un punct de verificare, ca să zic așa. Prin bifarea acestei căsuțe confirm că ai semnat la punctul 7, da, am făcut-o. Aici se referă la cei care schimbă un permis de conducere românesc sau cei care vor să-și schimbe fotografia de pe permis. Aceste persoane trebuie să achite o sumă. Noi nu avem nimic de completat în aceste două căsuțe. Am explicat în videoclipul de data trecută cum stă treaba cu cecurile poștale.
trebuie să bifezi această căsuță de aici, Your Last License, prin care declari că trimiți permisul de conducere la ei și dacă nu ai permisul de conducere și l-ai pierdut, nu se aplică acest formular pentru tine. Pentru schimbarea adresei și a numelui, tu trebuie să bifezi într-un alt fel, să completezi aplicația într-un mod diferit pentru a solicita un nou permis de conducere. Și ultima căsuță, dovezi de identitate. Dacă te folosești de dovezi de identitate la punctul numărul 5, dacă trimiți pașaportul, dacă trimiți certificat de căsătorie, de divorț, de parteneriat civil și așa mai departe, bifezi că ai trimis cu această aplicație și aceste documente. După ce ai terminat de completat, iei aplicația și o împachetezi, atașezi permisul de conducere, atașezi și pașaportul, dacă trimiți și pașaportul, și dacă nu ai un formular pentru a introduce share code-ul după cum am explicat, completezi și această foaie pe care am explicat-o în videoclipul de data trecută. O împachetezi și pe aceasta, le pui pe toate împreună și te duci la poștă, o să-ți ofere ei un plic, le pui în acel plic, trimiți documentele și ai făcut schimbarea. Aștepți 2-3 luni până se întorc înapoi acasă. Și unul dintre cele mai importante lucruri pe care trebuie să le faci, să plătești pentru special delivery. Nu trimite documentele fără tracking code, pentru că s-ar putea să ți se piardă și nu cred că se merită pentru 5-6 lire să ne batem capul după aia și să ne stresăm și așa mai departe. Plătește pentru special delivery ca să ai un tracking code, astfel încât să nu ți se piardă documentele. Cam atât și cu acest videoclip. Vă reamintesc că desfășor un proiect împotriva corupției din Anglia, Marea Britanie, UK. Mă găsiți și pe Facebook sub numele de Cosmin Ugaen și ceea ce fac prin acest proiect este să creez videoclipuri gratuite pentru toți românii care vor să învețe sistemul din această țară, astfel încât să nu mai fie nevoit să-și dea datele personale în stânga și în dreapta și să întâmpine tot felul de probleme. Abonați-vă la acest canal de YouTube, dați follow pe Facebook, mă găsiți și pe TikTok unde prezint informații pe scurt și împreună, după cum am spus, formăm cea mai tare comunitate de români care ne ajutăm reciproc în diaspora. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.